Frumoasele mele balanțe, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna aprilie. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă doresc sărbători fericite, că mi-am dat și o seama în ultimul moment că ne apropiem de săptămâna mare a Paștelui, așa că vă doresc Paște fericit și să ne vedem cu bine după. Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi. Mesaje bonus, bineînțeles, de la cărțile Oracol pentru luna aprilie. Acest lucru nu e pentru tine. Am început în forță cu voi. Reconsideră foarte explicit până aici și optimism. Ok. La capătul cărților avem repetiție. Ok, dragă balanță, pare că repeți un anume tipar de a te încăpățâna să obții ceva ce tot fuge de tine sau să-ți dorești mereu ceva periculos. Atenție, poate fi vorba din punct de vedere al pericolului, poate să fie vorba despre relații periculoase, persoane care nu sunt pentru tine și tu te încăpățânezi că bada, mie ăsta îmi place, ăsta mă atrage. Ei bine, aici vorba e, hai, reconsideră odată acest tipar repetitiv. Da? Te atrage ceea ce fuge de tine sau te incită mult mai mult, da? Este foarte excitantă această dinamică pentru unii dintre noi. Și eu am avut perioade de genul ăsta care era și era cel mai incitant, îmi plăcea cel mai tare, însă a venit momentul să te potolești, cumva îmi vine să spun, mai ales dacă ai trecut de perioada asta de, nu știu, adolescență până în 35 de ani. Da. Și să încep să fie un pic mai... Aici optimismul nu are legătură cu optimismul, aș spune, nu se pupă cu ce vedem, ci are legătură cu un soi de, nu știu, fi iertător și blând cu tine, da? Nu te acuza foarte tare sau nu te învinovăți foarte tare. Când conștientizăm că repetăm, da, un anume tipar de comportament sau un anume tipar de relaționare, tendința este să începem să ne acuzăm, să ne criticăm și să zicem, aoleu, ce varză ești și vai de mine, ce, da, puncte, ce ne zicem fiecare. Aici e vorba despre asta. Indiferent la ce te încăpățânezi să obții, că e vorba de o persoană, că e vorba de cine știe ce alte rezultate, pune mâna și reconsideră. De ce trebuie să reconsideri? Pentru că nu e prima oară când te încăpățânezi să obții acel ceva care nu, tu știi foarte bine că nu-ți face bine. Cam asta e. Optimismul aș putea să-l transformă în încredere, ca și cum crede că, în credință mai repede decât încredere, crede că vei putea să reușești să faci lucrurile altfel de acum înainte. E doar o chestiune de practică, nu putem să pretindem să ne schimbăm de pe o zi pe alta, însă trebuie să avem pretenții de la noi să schimbăm un tipar repetitiv sau ceva ce se tot repetă în viața noastră. Da, vom vedea în următoarele mesaje dacă vor să ne ducă pe o anume linie sau nu. Ok, s-a întors nebunul aici, din câte văd. Îl luăm, că dacă o carte sare și se întoarce, clar că vrea să ne transmită un mesaj. Nebunul vine cu următorul mesaj. Riscă, pentru că fiecare dimineață este un nou început. Ok. Am spus că acest lucru nu e pentru tine și tu știi asta și se vede într-un mod repetitiv în viața ta. Da? Această încăpățânare de a obține ceva imposibil care oricum nu-ți face bine. Și nebunul vine să confirme ca și cum riscă. Dar eu nu m-aș duce pe calea asta să vă zic țineți-vă în continuare de acest tipar repetitiv. Nu, pentru că nu am cum să zic asta. În fiecare dimineață poți face lucrurile altfel ca să poți să ieși din acest
ciclu repetitiv, din aceste tipare repetitive. Și aici pentru mine mesajul vrea să-mi spună, riscă să-ți schimbi comportamentul, pentru că ai opțiunea ca în fiecare zi să o faci. Riscă, aș spune mai repede, ai curaj sau fii curajos. Nu ai curaj. Implementează curajul în tine, spunându-ți, da? Știu că asta nu e pentru mine, nu îmi mai asum riscuri. Cam asta ar putea să fie mesajul. 9 de cupe. Trăiește într-o stare constantă de recunoștință. Aici se spune să reconsideri acest gen de tipare, da, repetitive. Gândește-le și schimbă-le. În momentul în care practici aici cu nebunul, da, și îndrăznești, da, ai curajul, îndrăznești să schimbi dinamica repetitivă, să spunem așa, îți va aduce anumite rezultate și satisfacții din punct de vedere emoțional, pentru că 9 de cupe este satisfacția emoțională. Mi-am îndeplinit obiectivul, dorința, mă simt fericit, împăcat, sunt ok. Da? Ăsta e 9 de cupe ca mesaj în tarotul tradițional. Aici mesajul este trăiește într-o stare constantă de recunoștință. E ca și cum fi, nu știu, recunoscător, recunoaște față de, nu știu, cine vrei tu, față de tine inclusiv, că ai avut puterea să spui nu de data asta acestei tentații de a face același lucru ca până acum, da? De a te încăpățâna să obții acel lucru, persoană. Regele de bâte, aprindeți lumina interioară încât ceilalți să te poată urma. Regele de bâte reprezintă acea energie care arde în interiorul nostru, dar este acea energie, hai să o spunem așa, care poate aduce cu ea un exemplu, adică a fi un exemplu pentru ceilalți. A te putea urma ceilalți cumva. De-aia ți se spune aprindeți lumina interioară, aprindeți adevărata, instinctul, bâta instinct. Aprindeți adevăratul foc din interiorul tău, nu ăsta căpos și excitant, că doar așa simt că trăiesc dacă obțin ceea ce îmi doresc într-un mod arzător aici, da? Ci îmi pun, hai să spunem așa, obiectivul să ies din roata repetitivă în care m-am aflat până acum și am acționat până acum. 9 de cupe este cartea autostimei, fac totul din suflet pentru mine, pentru sufletul meu, dar nu în această atitudine căpoasă care mi-aduce de fapt numai probleme, mă bagă în probleme mai mult, pentru că mă apuc să reconsider, voi trăi după standardele mele emoționale, după ceea ce eu îmi doresc, însă în așa fel încât să existe foc și, nu știu, excitare în viața mea, bineînțeles, să am un motiv pentru care să trăiesc, dar în același timp un foc controlat care să mă ajute să fiu încrezător și să fiu eu cel care
sunt lider în viața mea, cel care mă conduc pe mine însă, nu las instinctele mele primare, ăstea așa, mi s-a pus pata pe tine și până nu te am nu mă las, da, cu toate că îmi fac rău singură. Nu e vorba de un instinct primar să las să mă controleze, ci e vorba ca eu să fiu liderul care controlează acest instinct primar, repetitiv, da. De-aia vorbim aici despre a da exemplu. Cu atitudinea ta, cu acțiunile tale, vei fi un exemplu pentru ceilalți. Ceilalți te vor urma, nu pentru că vei fi tu un guru sau un cine știe ce maestru, dar e vorba despre ca și cum, băi, dacă balanța asta a putut să se dezbăreze de aceste năravuri, și eu pot. Și poate or să vină la tine să te întrebe, tu cum ai făcut ca să fac și eu. Cam asta este ideea, foarte interesant. 10 de bâte la capătul cărților avem. De ce să facem lucrurile mult mai dificile decât ar trebui să fie? Vezi? 10 de bâte este o încărcătură, este foarte mult stres, este foarte multă greutate pe umerii noștri. Și aici avem această persoană care are 10 lumânări în brațe și trebuie să urce niște scări, dar sunt niște scări pe care se află niște dovleci, adică are un spațiu mic de trecere și ea merge așa încărcată cu o grămadă de lumânări care îi pot aluneca în orice moment din brațe. De ce iei mai mult decât poți să duci? De ce te bagi în mai mult decât poți să duci? Și apoi ajungi să te frigi. Lumânările arată acest aspect. Da? Trebuie să reconsideri și să rectifici ceva la comportamentul tău. Nu-ți mai îngreuna viața, îți faci viața mai dificilă decât ar trebui să fie, da? Doar pentru că te căpoșești tu să obții acel ceva care arde așa în tine, ca și cum cu cât e mai dificil, cu atât e mai incitant pentru mine. Na, acum tu fă cum vrei, dar, pardon, mi-e și în spaniolă, dar aici cărțile asta încearcă să îți spună. Poți să ai o viață excitantă, da, și satisfăcătoare pentru sufletul tău, fără să mai trăiești așa, cu instinctul ăsta așa în prim plan. Luna de miere avem aici. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism, a doua oară când apare optimismul. Poți să iubești fără frică, al treilea mesaj pentru voi. Lasă-ți prietenii să te ajute la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, eu nu știu ce se întâmplă în relația voastră, voi știți, aici cineva poate întinde coarda prea mult, unul dintre cei doi sau poate amândoi aici, ceva nu este sănătos pentru dinamica relației voastre sau nu este sănătos pentru relația voastră. Trebuie să începeți să vă rectificați comportamentele și acest lucru care nu este sănătos și se tot repetă între voi, e un tipar nesănătos pe care îl tot nu știu, folosiți în relația voastră. Și eu nu spun doar despre voi. Într-o relație suntem doi, ambii parteneri pot face același lucru, da? Un nărav, nu știu, domne, uite, habar n-am. Mă pot enerva din orice aici, cu nebunul, da? Hai să încercăm să fim mai, nu știu, împăciuitori, mai calzi. Optimismul vorbește despre căldură, vorbește despre bunăvoință și așa mai departe, da? Nouăle de cupe vorbește despre căldură sufletească și despre recunoștință în acest caz. Nu puteți să fiți recunoscători că vă aveți unul pe celălalt și să reconsiderați comportamentele, de fapt, pe care le aveți unul față de celălalt. Pentru că aici, bine, eu nu mi-arată cărțile, vezi, Doamne, cine știe ce mare iubire există, însă este o relație, aș spune, ok, în care există
foarte mult, există posibilitatea foarte mare de a fi fericiți, da, însă trebuie să scăpați de anumite tipare de comportament care aduce urtul în relația voastră. Poate că ceea ce aveți nevoie aici este să petreceți un timp împreună, dar într-un alt context. Adică ieșiți din contextul zona de confort, casă. În momentul în care stăm doar în casă, adică, nu știu, nu neapărat că trebuie să călătorim, vezi, Doamne, să zicem în Maldive, da? Nu, dragii mei, schimbăm. Uite, mă iau de aici și mă duc în, nu știu, habar n-am, în orașul meu, dar mă duc în camping. Nu contează. Schimbați locul, da? Pentru că aici ai luna de miere. Și ca și cum un soi de apropiere, ca și cum ați fi în vacanță, unde nu trebuie să te duci să faci mâncare, unde nu trebuie să stai să speli copiii, unde nu trebuie să stai să, habar n-am, să lași să se uite la meci toată ziua sau să iasă cu băieții, unde să fiți doar în contextul voi, tu și celălalt, da? Și aici este despre în luna de miere ce se face? Face dragoste multă, da? Și se petrece o conexiune emoțională între cei doi. Devenim mult mai apropiați, mult mai deschiși sufletește, pentru că asta spune aici. Poți să iubești fără frică, deschideți inima pentru a da și a primi energia cea mai elevată dintre toate. Dacă nu ne dăm timp și spațiu pentru noi doi ca cuplu și nu facem decât aici să, nu știu, într-un mod repetitiv, aoleu, mereu face același lucru, pui ceașca asta de aici, mereu nu o speli și nu bla bla bla, toată ziua taca taca maca maca, aici într-un mod repetitiv, da? De ce complicați lucrurile? Vă complicați relația cu baliverne și cu căpoșenie. Hai, încercați să vă puneți mintea la contribuție și să vedeți că dacă depuneți niște eforturi, da, și veți fi mai blânzi, mai împăciuitori, reciproc, bineînțeles, veți putea vedea schimbări în relația voastră. Lăsați prietenii să vă ajute, nu știu, cere sfaturi sau, nu știu, da. Da, atenție că pentru mine cuvântul prieten este cu o însemnătate foarte mare. Pentru mine nu oricine e prieten. Prieten înseamnă când eu am încredere să-mi deschid sufletul față de tine și să știu că în niciun caz nu te vei duce cu vorba mai departe și că dacă mă deschid în fața ta, este clar că tu, dacă eu consider că mă pot deschide în fața ta, e clar că tu mă poți ajuta într-un fel. Dacă eu știu că nu am un prieten de genul ăsta care are mai multă experiență de viață sau în relații, n-am cum să cer un sfat pe relații dacă el nu are experiențe, da? Deci pentru mine cam asta e o chestiune de încredere și e o chestiune de experiență a celelalte persoane ca eu să pot să mă duc să cer un sfat. Dacă nu, eu mă duc și caut sfaturi, o grămadă de informații pe Google încât să pot să-mi rectific, să ne rectificăm comportamentul sau să scoatem răul din relația noastră, da? De ce să facem lucrurile mai dificile decât ar trebui să fie? Întrebați-vă, de ce o faceți într-un mod repetitiv? Pentru cei singuri, dacă aici este vorba despre această incitare și excitare despre care vorbeam la început, dragii mei, nu rămâne altceva decât să reconsiderați, așa cum am spus. Putem să vorbim despre faptul că la voi sfaturile din punct de vedere emoțional sau sentimental sunt: nu te mai arunca cu capul înainte și mai ales când vezi că e din ce în ce mai, cu cât e mai dificil în a cuceri o persoană, cu atât mai mult ești așa mânat să obții acea persoană, da? Nu, hai, potolește-te un pic, îmi vine să spun. Dă-ți voie, bineînțeles, să experimentezi, dă-ți voie să cunoști persoane, însă să fie persoane
care să te să-și dorească să te cunoască cum ești pe interior. Atenție, pentru că aici, dacă ceea ce se vede la tine este doar îmi place la nebunie, obiectivul meu este nu mă las până nu și atât. Astea sunt declarațiile sau asta este ceea ce percepe celălalt de la tine. Poate să fie că ai parte de foarte multe respingeri, pentru că sunt foarte multe persoane cărora nu le place acest abuz și acest, nu știu, cum se zice, această încăpățânare, da, și insistență. O să te am dacă mie îmi place. Că poate lui altul nu-i place de tine, nu-i place modul în care tu acționezi. Reconsideră un pic acest aspect, că poți să fii invaziv cu celălalt în loc să îl lași să îți vadă într-adevăr această calitate, acest foc interior frumos pe care îl ai și bineînțeles că vor accepta să aibă o relație cu tine. Dar când ești atât de sufocant sau atât de, cum se zice, de nerăbdător și de insistent, cu atât mai multă respingere poți să primești în viața ta. Așa că reevaluează un pic acest gen de comportament repetitiv. Acum, ia-o încet. Nu știu dacă e vorba de faptul că ai putea să cunoști pe cineva în această perioadă neapărat. Poate să existe aici chestia asta cu am cunoscut pe cineva sau îmi place cineva și mă duc invaziv să o cuceresc, da? Pe persoana asta. Vei complica lucrurile. Aici cam asta ți se spune. Șezi blând, ia încet, nu mai face cum ai făcut în trecut. Rămân fără voce. Și doar deschide-te din punct de vedere emoțional ca celălalt să te cunoască întreg, nu doar așa, focos. Da, sună ciudat pentru o balanță, dar atenție, nu uităm că balanța e pe aceeași axă cu berbecul. Balanța se poate polariza foarte repede la energie. Putem să vedem balanțe care par berbeci și berbeci care par balanțe, ca să ne înțelegem, da? Asta e un alt detaliu din astrologie. Dacă rămâi într-o stare, hai să spunem, optimistă, că vei putea să ajungi să ai o relație fără să mai acționezi așa sufocant, vei avea o relație, însă e o chestiune de practică. Nu poți să zici că de pe azi pe mâine, dacă nu te mai comporți așa, de ce n-apare, domne, odată o persoană? Nu, aici e vorba despre, ok, stai. În momentul în care cu adevărat ai integrat în tine chestia asta, atunci, da, ai toate șansele să apară acea persoană. Aici e vorba, lasă-ți prietenii să te ajute, nu știu, tu ieși în societate, mergi cu prietenii la o cafea, la o bere, nu contează, petrece timp în afara casei. Dar, nu știu, de ce nu? Dacă e vorba de ajutor, nu știu dacă e vorba să-ți facă prietenii cunoștință cu altcineva. Aici e vorba de luna de miere. Poate că e vorba despre niște zile de vacanță. Uite acum, poate de Paște, unii dintre voi, dacă sunteți singuri, nu știu, de ce nu mergeți un weekend sau, mă rog, doar câteva zile, mergeți singuri undeva. Gândiți-vă la o locație pentru voi, unde voi să vă simțiți calmi, așa, liniștiți, într-un fel sau altul și niciodată nu se știe. Poate acolo întâlniți pe cineva. Da. Da. Dar e ceva ce nu un comportament repetitiv sau, dar nu e vorba de reîntoarcerea unei persoane din
în viața ta, nu aș spune că simt să vorbească despre asta. Repetiția mă poate duce la gândul că e posibil să se întoarcă cineva cu care ai avut o relație. Dar aici din start ți spune persoana asta nu e pentru tine. Da, tu pune mâna și reconsideră, pentru că nu cred că e cea mai bună variantă pentru tine să te împaci cu această persoană. Pare că este o persoană așa, ca nebunul, flușturatică sau o persoană care nu neapărat poți să te bazezi pe ea să ai o relație. Gândește-te un pic mai mult la tine, vine să spun, și învață să fii propriul lider, în care să zici, băi, trebuie să învăț să decid pentru mine ce e bun și ce nu e bun pentru mine. Pentru că persoana asta nu e bună pentru mine. Cam la concluzia asta trebuie să ajungi, bineînțeles, în cazul în care că tu știi, tu ai avut o relație cu persoana asta, tu știi. Poți să iubești fără frică, dar nu această persoană. Poți să te deschizi către iubire. Pentru că aici e vorba despre de ce să-ți complici viața mai tare. Dacă te împaci cu o persoană, asta e posibil să-ți complici viața mai tare și să nu curgă înspre tine, da, această nu știu, energie de a putea apărea altcineva în viața ta către care să te deschizi. Cineva care într-adevăr vrea o relație sau are interes să te cunoască pe dinăuntru cum ești tu ca persoană, nu un flușturatic care apare, acum dispare, da? Și se plimbă prin viața ta. Nu știu, acum mesajul și varianta asta poate să fie pentru alții dintre voi cei singuri. Ok. Avem șarpele. Dorință și atracție. Vezi exact ce am zis aici. Indiferent cât de mult te incită ideea sau îți place persoana sau îți place, nu știu, obiectivul ăsta care l-ai tu și tot ți se spune, băi, nu mai facem așa. Oricât de excitantă și de arzătoare este în tine această senzație, nu e pentru tine, nu mai face de-astea cu tine, da? Avem delfinii, cooperare și bucurie. Deci aici e vorba de a coopera cu tine, a reconsidera, a te asculta pe dinăuntru, a fi optimist că stai liniștit că o să găsești pe cineva în viața ta, nu trebuie neapărat să rămâi aici înfipt în tipul ăsta de alegeri, în tipul ăsta de comportamente. Și voi, cei care sunteți într-o relație, chiar dacă sunteți tentați aici cu șarpele, să repetați același tipar de comportament și să vă faceți rău în relație, dacă începeți să reflectați și să rectificați și să cooperați aici cu bucurie și cu zâmbetul pe buze, da? Se vor vedea schimbări. Aici avem bătrâna care vorbește despre tristețe, o femeie tristă. Ce să zic? Și avem și bătrânul foarte tare și un bărbat trist. Deci aici, dragii mei, pentru unii dintre voi e posibil să fiți la o vârstă înaintată unde relația voastră, nu știu, a ajuns să fie așa. Da, dacă e vorba de o vârstă înaintată, eu nu am ce să vă zic, dragii mei, eu nu pot să vă ajut în niciun fel aici, na, etalarea e care e. Deciziile ne aparțin, dar aici cert este că ceva nu e ok pentru voi. Vă veți îngreuna viața mai mult. Nu văd aici să vă doriți să vă despărțiți unii dintre voi, însă poate aici, cum vedem, tristețe de ambele părți, și la tine și la celălalt. Aici e vorba despre poate unii dintre voi vă doriți să vă despărțiți la bătrânețe, dar acum dacă nu știu ce să zic. Important este să încercați să fie un ambient pașnic, că la bătrânețe nu mai e vorba de lună de miere și de iubire și de atracție și de vai, Doamne, trebuie să curgă iubirea în sângele nostru. Dragii mei, după o anumită vârstă, eu aș spune după 45 de ani,
iubirea sau relația este altfel, da? Nu mai e cu cursul sângelui să țopăie hormonii pe noi. Nu mai e despre asta. Dacă aveți o vârstă înaintată și unul dintre voi asta își dorește să țopăie hormonul, aici eu nu mă bag, mergeți la terapie că aveți o problemă cu căpșorul. Dar dacă nu sunteți la o vârstă înaintată, aceste mesaje spun că e nevoie de cooperare, e nevoie de această rectificare a comportamentului, e nevoie de a vă deschide, da, din punct de vedere, hai să spunem așa, să fiți mai împăciuitori, nu mai fiți așa de triști și de vai mama voastră în relația asta, pentru că cu cât mai mult suntem cu lehamitea în glandă, cu atât de mult normal că relația unde să ajungă. Dar relație tristă, stinsă și na, cine o mai aprinde? Nici Dumnezeu. Dacă sunteți la vârste mai decente în care puteți să faceți ceva fără să ajungeți să vă despărțiți. Dacă sunteți singuri, insist, lăsați excitarea, dar nu vorbim de excitare sexuală, ca să ne înțelegem. Da? Instinctul ăla de a obține ceea ce îmi doresc foarte tare, nu te mai lăsa tentat și captiv doar în a vreau pe ăla pentru că mă atrage foarte tare și eu nu pot dacă nu-l am sau nu o am. Nu, potoliți-vă instinctele primare, încercați să implementați cooperarea, dragii mei, în momentul în care apare cineva în viața voastră. Oh, Dios. Imediat. Hai. ¿Estás uno? Nicole. ¿Me tenéis? X 855 9506 X. Gracias. Aquí.
Așa. Și să, bineînțeles, să fiți mai optimiști, dragii mei, nu mai fiți atât de triști, și femeile și bărbații, pentru că aici avem și atât femei cât și bărbați triști în această zodie, care li s-au unecat toate corăbile și că, vezi, Doamne, nu apare nimeni și că nu știu ce, dar aici e vorba despre, ok, ai nevoie să faci niște schimbări comportamentale. Acum depinde și de vârsta care o aveți, dragii mei. Dacă sunteți singuri și aveți, ce știu eu, 60, 70, 80 de ani, bine, 80 e exagerat, dar vreau să zic, dacă am 50, 60, hai că 50 încă, eu consider că încă suntem tineri la 50 de ani. Eu mâine pe mine fac 50 de ani, dă un pis, da măsii de treabă. La 50 de ani nu pot să fiu o tristă și să zic, aoleu, nimeni nu apare în viața mea. Nu, mă, frate, că dacă îmi schimb comportamentul și îmi dau voie să ies în lume cu prietenii, da, mă duc cu prietenele mele la o cafea, e imposibil că există atât bărbați singuri cât și femei singure. Și hai să fim serioși că nu chiar toți or fi boschetari, nu chiar toți or fi violenți, nu chiar toți or fi proștii proștilor, că băgăm pe toți în aceeași oală. Și nu e despre asta. Dacă noi suntem triste și vai, nu, nimeni nu mă vrea, sau bărbații triști, aoleu, aoleu, nu apare, nu apare, dar tu ce faci ca să apară cineva? Că dacă stai toată ziua, bună ziua, încuiat în casă și te plângi că nu apare cineva, atunci, Doamne iartă-mă, ce vrei să-ți spun? Da? Cam asta e ideea. Hai odată, faceți ceva, reconsiderați-vă comportamentele voastre, cu ce contribuiți voi ca să apară cineva în viața voastră. Că dacă ești trist, ca aici zice, contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Dacă tu ești tot timpul trist sau tristă, cu toate corăbile necate și nu ai și tu puțină cooperare cu viața asta, da? Ca să ieși și tu puțin în lumină în oraș, și nu ai un zâmbet pe față, cine se apropie de o acritură acum? Hai, îmi pare rău că vă zic chestia asta, dar cam asta e ideea, da? Și aici nu e, dacă e vorba de vârste înaintate de 70 de ani, 65, pentru că aici pe canalul ăsta sunt foarte multe persoane cu o vârstă înaintată. Nu puteți să pretindeți, dragii mei și dragele mele, după 60-65 de ani să existe prințul pe care nu l-ați avut până acum. Deci îmi pare rău să... Da? Eu vă dau voie după aia să spuneți ce vreți în comentarii. Însă aici e vorba despre ok. Decât o tristă ca tine să găsească un alt trist, mai bine singură. Nu știu cum să-ți explic. Așa că încercați să nu căutați în exterior ceea ce voi nu sunteți. Pentru că dacă am trăit o viață tristă, poate. Aici, dacă vorbim despre persoane înaintate în vârstă, este clar că vorbim despre persoane care au avut o căsnicie, pardon, și acum ori sunt divorțate, ori sunt văduve, da, sau văduvi, care și-ar dori să aibă un alt suflet lângă ei și să îmbătrânească lângă cineva. Bineînțeles, este ceva ce eu consider normal, nu consider că trebuie să mor singur în această viață. Însă, în momentul în care eu îmi doresc să găsesc pe cineva lângă care să mor, da, va trebui să am o viziune a ceea ce îmi doresc. Pentru că poate îmi doresc, cine știe ce minuni, ce bărbat minunat îmi doresc. Trebuie să știu întâi, care e piața unde mă învârt, că dacă, nu știu, în orașul în care stau sau în cartierul în care stau, avem numai bătrâni de ăștia triști, ori învățați să vă înveseliți unul pe celălalt, pentru că eu știu ce înseamnă o persoană de 65. Mama mea are vârsta asta. Eu am vorbit cu mama mea și am zis, băi, mama e văduvă. Și am zis, băi, mama, nu sta singură, caută-ți pe cineva. Și mi-a zis, nu trebuie. În momentul în care o persoană este convinsă că nu vrea pe altcineva, nu poți să-i bași cu sila, da, pe cineva în viața ei, este foarte clar. Însă,
în momentul în care vrei pe cineva în viața ta, nu ai alte opțiuni decât ce ai pe piață. Dacă ce e pe piață e tristețea mea cu tristețea lui, atunci trebuie să învățăm să devenim zâmbitori, să fim mai optimiști și să contribuim așa, să îmbătrânim cu zâmbetul pe buze. Nu să fim acrituri. De-aia spun că cunosc, după 65 de ani încolo, atât femeile cât și bărbații consideră că ei sunt, hai să zicem așa, înțelepți, da, între ghilimele, înțelepți, pentru că au ajuns la vârsta de 65-70 de ani și că cel de lângă el e dator să-l facă pe el să se simtă bine. Nu, dragii mei, și voi, după vârsta asta, trebuie să învățați să aveți un zâmbet pe buze. Eu am cunoscut, nu am cunoscut, am trăit, da, cu o bunică acră care amăra toată energia din jurul tuturor. Așa că hai să ne vedem până la urmă unde suntem fiecare dintre noi, în ce energie suntem. Nu pot să pretind să am ceva ce nu are cum să vibreze decât pe vibrația mea. Dacă eu sunt tristă, n-am cum să apară în viața mea persoane cu zâmbetul pe buze, nu. Apar tot astea triste. De-aia vorbim bărbat și femeie triști aici. Și mi-e indiferent, aici fac paranteza cu bătrânii, dar aici mi-e indiferent ce vârstă aveți. Dacă în voi ce zace e tristețe și încăpățânare într-un mod repetitiv, nu pot să văd nicio schimbare dacă voi nu rectificați comportamentul și nu vă priviți pe voi. Bineînțeles că puteți ajunge să vă schimbați viața și să aveți pe cineva în viața voastră, dar nimic nu se face doar bătând din palme. Trebuie muncă, muncă cu noi înșine, să ne schimbăm comportamentele. Avem încredere. Încrederea este fructul timpului și al muncii. Poftim. Cum poți tu să ai încredere în viață, ca să nu mai fii trist? Cum poți tu să ai încredere în tine dacă nu investești timp și muncă? Atât în ceea ce te privește, cât și atunci când ești lângă altcineva. Foarte frumoasă tălărea voastră, cu toate că eu vă cert aici. Avem aurul care spune așa: nu ai nevoie de altcineva care să te repare. Reparația, în momentul în care noi nu funcționăm bine, ține de noi, de această muncă pe care noi trebuie să o facem cu propria noastră persoană și cu propriile noastre comportamente și năravuri. Și avem întoarcerea acasă. Fă-ți o programare cu tine însuți. Tu cu tine fă-ți o programare, du-te la o cafea cu tine, lasă prietenii, du-te cu tine și stai de vorbă cu tine și vezi de ce ești atât de trist pentru că s-a așezat aici pe această linie. De ce ești atât de tristă? De ce ești atât de încăpățânată? De ce ești atât de, nu știu, habar n-am. De ce repeți? De ce îți faci viața din ce în ce mai grea, singură, tu ca persoană? Nu, să nu ai niciodată dubii în ceea ce te privește. Acum, faptul că ți se spune să nu ai dubii în legătură cu tine sau să nu te subestimezi, ți se spune nu te așeza mai jos decât celălalt. Asta nu înseamnă că trebuie să fii mai sus. Aici trebuie să vorbim despre ok. Este nevoie de o autostimă bună, avem 9 ore de cupe, trebuie să ai încredere în tine, trebuie să te cunoști ca persoană, trebuie să-ți cunoști valoarea, trebuie să faci munca personală, are legătură cu asta, da? Nu trebuie să stai să aștepți următoarea persoană care intră în viața ta ca să te mai lipească ea un pic aici. Avem această ceașcă, știm japonezii cum fac, la ei dacă se sparge un obiect iubit, da? Îl lipește cu fir de aur. Așadar, aici vorba despre o construcție sau o reparație. Nu poți pretinde ca cel care e lângă tine, în cazul celor care aveți o relație, sau cel care poate intra în viața ta, nu îi poți cere să te repare. Singurul care se poate repara ești tu, făcând eforturile necesare să investești în tine, muncă și timp.
răbdare, zâmbet pe buze, curaj, da, nebunul, curaj și timp cu tine. Și într-un mod repetitiv să faci până când scapi de aceste năravuri pe care le-ai tot avut și care ți-au îngreunat de fapt viața. Nu pot spune altceva. Wow! Mă înclin, dragii mei, îmi pare rău, dar cam asta este ceea ce vrea această etalare să ne spună și nu e prima oară când văd aspecte de genul ăsta la voi. Am mai văzut acum cu luni în urmă, am văzut același aspect, însă pare că încă mai există și sunt ani, probabil 2 ani de când tot văd aspecte de genul ăsta pentru unii dintre voi, că nu are cum să fie pentru toată lumea. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare dacă mai vreți. Ciao!